zi de coșmar pentru pasagerii unei curse Ryanair. Avionul care oricum îi transporta cu întârziere de la București la Londra s-a umplut de fum. În secundele imediat următoare, cei 169 de călători s-au speriat îngrozitor, iar comandantul a decis să se întoarcă pe Otopeni. Atenție, urmează imagini cu un puternic impact emoțional. La 10:56 de minute, aeronava Boeing 737 a decolat cu destinația Londra. La bord erau 169 de pasageri și 4 membri ai echipajului. În scurt timp însă, cabina avionului a fost invadată de un fum gros. Oamenii au început să țipe și să plângă, iar panica s-a instalat. Tot avionul plin de fum, de ceva ars, neclar, nu vedeai la două scaune mai în față, lumea panicată, țipa, urla, nu prea avea ce să facă nimeni. Și era un vacarm, a fost o experiență traumatizantă. Lumea urla, țipa, unii se ridicase de pe scaune, n-au căzut acele sisteme de oxigen, nu s-au desprins, deci n-au căzut, nimic, toată lumea panică totală. În aceste condiții, pasagerii au încercat să se protejeze cu fularele. Oamenii povestesc că abia în momentul în care fumul a fost evacuat prin gurile de aerisire, lucrurile s-au mai liniștit, iar comandantul a făcut un apel la calm. După ce au anunțat că se vor întoarce pe Otopeni, piloții au stat la altitudine joasă în jur de o oră. Au consumat astfel din combustibil ca să poată ateriza în condiții de siguranță. Aventura a început încă de la ora 6:40 de minute, atunci când era programat inițial zborul, numai că pasagerii au fost informați că trebuie să schimbe avionul. După 4 ore de așteptare, au nimerit în cel care s-a umplut de fum. Capitanul a spus treaba asta, că cei care au făcut degivrarea la sol au udat și nu știu ce sistem electric secundar și acolo a luat foc. 10 minute în care nu știi nimic și iese fum de peste tot și nu se anunță nimic și nu cad sistemele de oxigen. Deci a fost horror. Reprezentanții companiei Ryanair au declarat ulterior că membrii echipajului au raportat un fum neidentificat în cabină, despre care noi credem că a fost cauzat de ingerarea fluidului de degivrare în sistemul de climatizare. Ryanair le prezintă scuze sincere clienților afectați de această întârziere. În cele din urmă, pasagerii au avut un nou zbor către Londra în jurul orei 15. 29 dintre ei au renunțat însă la această călătorie. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.